Baku, mâncătorul de vise, este un personaj sau un spirit mitologic din folclorul chinezesc și japonez, despre care se spune că devorează coșmarurile. Mă ajută susținerea voastră și pe Insta, mulțumesc! Baku se poate întrupa ca o himeră, adică o creatură alcătuită din numeroase părți ale unor animale diverse. În tradiția japoneză, dacă cineva se trezea din somn din cauza unui vis urât, putea să-l cheme pe Baku. Copiii japonezi deșteptați dintr-un coșmar obișnuiau să repete de 3 ori: Baku-san, vino și mănâncă-mi visul. Legendele spun că acesta nu se lăsa mult timp așteptat, își făcea apariția și devora visele urâte, permițându-le copiilor să readoarmă liniștiți. Nu era recomandabil să apelezi la acesta pentru un coșmar ușor obișnuit, pentru că era posibil să nu-și potolească foamea cu el și să-ți înghită dorințele și speranțele, lăsându-te să duci o viață aridă, găunoasă. Acesta era invocat pentru protecția